10 august. Cadavărul mamei l-am perceput vreo 2 zile ca pe un obiect nou în casă. M-am învârtit pe lângă el, l-am atins. După 2 zile, deși mi-am văzut de ale mele, durerea s-a extins treptat. Când n-am mai mâncat ciorbele, când n-am mai avut bani de țigări scumpe, când n-am mai avut bani de casete cu Slayer și cu feină omor, când nu mi-era cine să dea șpagă la școală. M-am dat cu capul de pereți la propriu, în niște cercuri trasate cu creionul, și am băut vin cu furtunul. Treaba cu pereții nu se mai întâmplă, se observă urmele cercurile revoluției mele. La înmormântare a fost și Ioana, o colegă de clasă, despre care noi băieții cu coșuri și îngăoază credeam că e o curvă. Fata nu era curvă, era dezvirginată și răspăia reviste de ochiate. Ne împrumuta și nouă. Cred că îi se făcea mine de noi când o pipeam în pauză. A venit îmbrăcată în negru, m-a strâns în brațe și mi-a zis la ureche că îi pare rău. Suntem îndopați cu părere de rău. Ne pare rău și pentru o bășină. Am scos vin. L-am băut. Compasiunea ei era mult peste tristețea mea, așa că mi-a oferit un sex oral. Am văzut carul mare și carul mic în mijlocul după amiezii, l-am văzut și pe Pegas, grandios, monumental. M-am gândit că nu-i mai ales cofal o muie la moartea mamei, doar că preluam gesturile precipitat, gesturile părinților. A fost cel mai frumos mod al cuiva de a-și arăta mila față de mine. Am suportat destul de demn scatual ca venit de undeva de sus. Zic de sus pentru că ne-a intrat în reflex să privim în sus când ne gândim la Dumnezeu. De ce nu ne uităm în jos sau în lateral? După ce locul în care au astupat-o pe maică m-a început să arate mormânt, m-au compătimit. Bărbații mi-au strâns mâna și m-au bătut pe umăr. Femeile au plâns și m-au îmbrățișat. Copiii m-au privit ciudat. Numele meu era pe buzele tuturor. A doua zi m-au compătimit iar. Mi-era bine. Vreo 400 de retine se umezeau instantaneu la vederea mea. Vreo 200 de oameni mă compătimeau câteva minute pe zi. Laura a avut o porție dublă. Înnebunise la capătul grădinii cu o zi dat la maxim. Dar de el nu se apropiau. Îl compătimeau la distanță. Tonul scădea. Părerile de rău se șopteau și fiecare se ducea în scrânteala lui. Legăturile ocazionale mențineau o stare de siguranță. Înțeles nu știu ce, probabil instinctele de apărare sau tendința de a fi cât mai previzibili.